Seria Întoarcerea la sine, episodul 2, Labirintul emoțiilor. Cum ne rătăcim între frică, rușine, furie și nevoia de sens. Uneori, sufletul nu se rupe, ci se rătăcește, nu dispare, ci se pierde, pas cu pas, printre emoții pe care n-a învățat să le simtă până la cap. Așa începe labirintul emoțional, cu o frică nenumită, cu o rușine moștenită, cu o furie nepermisă și cu un dor de a înțelege de ce doare. Fiecare colț al acestui labirint are o voce, dar tu ai fost învățat să le ignori, să fugi de frică, să acoperi rușinea cu zâmbete, să-și cenzurezi furia, apoi să o întorci împotriva ta, să cauți sensul în afară când el a fost mereu înăuntru. Dar acum e altfel, pentru că te-ai întors să-l traversezi, conștient, cu inimă, nu cu minte, cu blândețe, nu cu vină. În acest episod nu își cer să rezolvi, ci să recunoști. Să recunoști când te temi și să nu te rușinezi. Să recunoști când ești trist, fără explicație. Să recunoști când furia e doar o rană care n-a fost auzită. Să recunoști că poate nu știi ce simți. Și e în regulă. Labirintul emoțiilor nu e o capcană, e o chemare spre sinceritate radicală, nu cu ceilalți, cu tine. În tăcerea dintre reacții, în pauza dintre gânduri, într-un nu știu, dar sunt aici, spus din toată ființa. Nu trebuie să ieși repede din labirint, nu trebuie să găsești o ieșire, trebuie doar să rămâi prezent. Pentru că rămânând, el se dezvăluie și poate, la capătul unei lacrimi sau unui suspin, vei înțelege că nu trebuia să învingi emoțiile, ci să le îmbrățișezi. Acolo începe vindecarea, nu în evitarea lor, ci în reîntoarcerea la ele, ca la niște copii uitați, care au așteptat ani de zile să fii pregătit să iei în brațe. Și atunci, labirintul nu mai e un labirint, devine o hartă spre inimă.